Bună seara! Prieten, bună seara! Mă aud? Mă văd? Bună seara! Este primul live care îl fac singur. Vreau să vedem dacă merge. Prieteni, spuneți-mi dacă se aude, dacă mă văd, dacă e totul ok. Bună seara, bună seara. Bună seara, doamna Maria, bună seara, Irina, mulțumesc. Am un pic de emoții, probabil ca și copiii care au mers astăzi la 1 septembrie la școală sau la grădiniță. Și vreau să vorbim astăzi despre 1 septembrie. Ce înseamnă 1 septembrie pentru copii, ce înseamnă 1 septembrie pentru cadrele didactice, ce înseamnă 1 septembrie pentru noi părinții. Am să vorbesc inclusiv din perspectiva mea de tată, care Ilinca azi a fost la 1 septembrie online. Este o metodă nouă în clasa 5-a. Dar preponderent vreau să vorbim și să vă întreb și pe dumneavoastră ca părinți, ce ați simțit voi astăzi din 1 septembrie? Pentru că eu simt un pic de confuzie și am să explic și de ce, dar vă rog să fiți și dumneavoastră activi, să împărtășiți cu mine dacă vreți ce emoții ați avut voi sau cum v-a întâmpinat școala, grădinița eventual, ce surprize ați avut sau ce surprize frumoase, surprize negative, nu contează. Prieteni, cumva noi mult am așteptat 1 septembrie, din martie, și eu cred că, în primul rând, copiii merită felicitări pentru 1 septembrie. În sfârșit s-au întors în mediul unde copiii trebuie să fie, la școală și la grădiniță, cu colegii lor, să socializeze, cu cadrele didactice care, cu dăruire, le oferă cei 7 ani de acasă, ca să zic așa, și educație și le dezvoltă talentele. Felicit cadrele didactice și le doresc multă sănătate. Eu cred că a fost un moment așteptat, mult așteptat și pentru ei, și părinții, noi, cei care am stat și în carantină, cei care am așteptat să copiii să reîncadreze în sistemul de învățământ. Mulți dintre noi au așteptat să se întoarcă în câmpul de muncă. Ce este o zi importantă, 1 septembrie. Dar, pe de altă parte, vreau să vă zic că astăzi, în comunicatul Ministerului Educației, am văzut că 1.000 de grădinițe din țară nu s-au deschis. Ceea ce puțin m-a surprins, pentru că până acum, cumva, autoritățile ne-au asigurat că toate grădinițele și sistemul de învățământ, în general, este pregătit ca să primească copiii. Au fost făcute reparații și accentuez, nu vorbesc de municipiu, doar de municipiu, vorbesc de întreaga țară și preponderent de zonele rurale. Eu, probabil că ați urmărit activitatea mea ultima vreme, sunt foarte des prin sate. Și vreau să vă zic că decizia asta a Ministerului Educației de a se spăla pe mâini și de a pune tot în responsabilitatea administrației publice locale nu este una corectă. Și vă explic de ce. Satele nu au bani. Și prietenii care sunt din zona rurală, din raioane, știu foarte bine despre ce vorbesc. Deci satele nu au bani. Sunt sate care au un buget de 1 milion, 1 milion 200. Și din ce bani, mă întreb eu, trebuia ei să pregătească instituția de învățământ, vorbesc de grădiniță, pentru a se deschide la 1 septembrie, dacă ei nu au bani. Și atunci vine ministerul și zice, noi decidem că de la 1 septembrie se poate deschide, responsabil este administrația locală, administrația locală se uită în buget, bani nu sunt pentru tot bani care iau ei, iau doar pentru salarizare a cadrelor didactice și administrație întregime, dar nu au bani să investească în întreri separate, în mobilier nou, în reparații în grup astfel încât să corespundă normelor. Și atunci ce facem? 1.000 de grădinițe stau închise mai departe în zona rurală. Asta e unul. Guvernul nu a venit să facă o evaluare cu direcțiile raionale de învățământ, să vedem unde sunt probleme și unde sunt necesare investiții de investit bani suplimentari. Doi. Nu este pentru nimeni o surpriză, mai ales pentru dumneavoastră.
Că noi avem localități unde în grădiniță sunt 2 copii, 10 copii, 8 copii și eu am fost în astfel de sate. Și atunci întrebarea mea logică, sau poate nu este logică și dacă nu am dreptate, vă rog să mă corectați și să-mi spuneți. Pentru ce trebuia ținută grădinița închisă din martie, grădinița în care sunt 10 copii? Și nu vorbesc de grupă, eu vorbesc de o grădiniță întreagă, o clădire care are 10 copii într-un sat. Repet, 10 copii. Am fost în localitate unde sunt 2 copii în grădiniță. Pentru ce trebuia ea ținută închisă din martie? Oare nu era posibilitatea de a asigura copiilor și cadrului didactic condiții sigure ca să meargă la grădiniță din martie, din aprilie, din mai? Hai să zicem că în martie noi toți am fost luați prin surprindere. Dar din mai, noi tot vorbim cu dumneavoastră din mai că grădinițele trebuie să fie deschise. Că statul este obligat să ofere alternativă părinților care nu au de ales, trebuie să meargă la muncă. Câți dintre noi își permit luxul să aibă un angajator înțelegător care să zică, ok, stai acasă 3-4 luni până, nu știu, poate decide Ministerul Educației să se deschidă grădinițele. Puțin. Păi, 1.000 de grădinițe astăzi încă stau închise. Și am discutat cu mai mult, am primit mai multe mesaje, am sunat și eu colegi din raioane. Unii au mers astăzi la grădiniță, prima zi, la 1 septembrie, și le s-a zis că astăzi ați fost, de mâine grădinița se închide, fără o explicație. În alte localități le s-a spus că grădinița se va deschide în 2 săptămâni, că mai iau nu știu ce recomandări de făcut, de implementat, conform instrucțiunii Ministerului, dar nu au resurse financiare. Deci noi mai departe cumva ținem părinții în neștiința asta, nu se știe pe ce perioadă. Bine, să zicem că este o situație dificilă, să zicem că nu suntem pregătiți, dar guvernul cu ce ajută părinții care mai departe trebuie să stea acasă cu copiii? Noi din martie stăm acasă. Cumva s-a făcut acest sondaj, Ministerul a venit cu aceste 7 opțiuni, soluții miraculoase, zicând, alegeți din astea 7. Din astea 7, cum sunt ele, bune, rele? Părinții au ales din ce au avut. Acum avem situația că unele instituții, copiii o să învețe o săptămână o să stea acasă. În alte instituții o să învețe o zi o să stea acasă. Părinții ce fac în perioada asta? Cum se descurcă părinții în perioada asta când copiii trebuie să stea acasă să facă online? Cât va mai dura această neclaritate și nesiguranța, inclusiv autorităților care se spală pe mâini? Și haideți să fim serioși, da? Deci, până la urmă, din martie avem martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, jumate de an, unde am ajuns? Că autoritățile ne zic, este pe responsabilitatea părintelui. Păi bine, dar de ce nu a fost din mai, din iunie, din iulie, pe responsabilitatea părintelui, mai ales în zonele rurale unde, repet, nu sunt 35-40 de copii într-o grupă, unde nu este necesară infrastructură, unde infrastructura este, unde 10-15 copii liniștit pot să puteau să meargă la grădiniță. Ba din contră, ele și astăzi sunt închise. Și eu nu. Cumva astăzi am împărtășit bucuria copiilor de a se întoarce în mediul în care ei trebuie să fie. Pentru că copilul trebuie să socializeze, copilul trebuie să se dezvolte. Și eu regret faptul că noi o jumătate de an cumva s-au bâlbâit autoritățile fără ca să vină cu o soluție foarte clară și în continuare pentru mii de copii nu este clar cum va fi procesul educațional, cât vor sta acasă. Dar cel mai mult ce mă deranjează pe mine este că astăzi s-a început campania electorală. Astăzi s-au înregistrat deja câțiva candidați. Și începând de săptămâna trecută am văzut poze prin piața centrală din Chișinău, prin raioane, săli adunate cu oameni, împrăștierea de pliante, fără mănuși, în piața centrală, în plină aglomerație. Și eu vă întreb, pentru ce? Copiii trebuie să stea acasă? Dacă e vorba de campanie electorală și de prezidențiale, nimeni nu are niciun stres. Să-i verifice, să-i amendeze, să le dea instrucțiuni clare cum să se comporte astfel încât să ne creeze nouă un mediu sigur. Nouă celorlalți, care mergem pe stradă și nu vreau neapărat să iau pliantul ăsta, dar mi-l bagă pe gât. Pliant care mi-l dă fără mănuși. Și mă refer la lucruri elementare. Și eu, normal că nici nu încape comparația când te gândești că părinți care sunt nevoiți să stea acasă mai departe pentru că grădinițele sunt închise și perioada electorală care nimeni nu o verifică. Eu foarte mult sper
că noi vom depăși această perioadă. Chiar dacă am început optimist, prin a felicita copiii, revin la faptul că tot noi suntem responsabili și să avem grijă de noi și să avem grijă de cadrele didactice, de învățătorii noștri, să avem grijă de copii, astfel încât cel puțin noi să ne protejăm pe noi, dacă statul nu o face. Și statul nu o va face, pentru că până la urmă tot pe noi cade responsabilitatea. Și eu undeva sunt de acord că mulți părinți vor zice că e normal că noi suntem responsabili, că dacă simți copilul are febră, nu poți să-l duci la grădiniță. Sunt de acord. Eu doar spun că lucrul ăsta putea fi făcut mult mai devreme. Iar acum, după toate promisiunile astea care mi s-au dat, sistemul de învățământ este pregătit. Astăzi, Ministerul ne comunică că 1000 de grădinițe rămân în continuare închise. Și asta este dureros. Pentru că am mai spus-o și anterior. Pandemia sau dezvoltarea copilului nu așteaptă. El tot are nevoie de dezvoltare și de socializare. Eu nu vreau să mă dau în speculații de categorii de risc, dar cu siguranță că oamenii care i-am văzut în poze la unii candidați deja, prin raioane, adunând țări de 20 de oameni, cu siguranță peste 63 de ani, toți fără măști și fără mănuși. Pe mine mă doare lucrul ăsta. Pentru că pe noi ca părinți, ca și copii, cumva ne lasă în ceață, iar campania electorală merge în continuare bine și frumos. Doamna Halcă spune că emoții și lacrimi multe, nu știu de ce, bucurie și totodată milă de un așa început de an. Băiețelul meu, clasa 1 a mers, învățătoarea a făcut maxim efort și a bucurat cumva inima copilașilor. Felicitări, doamna Halcă, să fie într-un ceas bun pentru copilașul dumneavoastră, să învețe într-un mediu sigur, să-și facă prieteni noi și să se bucure de toate amintirile care o să-i ofere începând și clasa 1. Domnul Andrew Miller scrie că nu toate manualele sunt în varianta electronică, iar cel din 2020 nu se găsesc nici la librărie, nici la bibliotecă. Asta înseamnă că noi iarăși trebuie, noi suntem cei care trebuie să punem accent pe protejarea a noastră, dacă ceilalți nu s-au gândit. Bună seara, tot am o întrebare, de ce nu sunt deschise școli sportive? De ce cluburi private activează, dar cele de stat nu? Întreabă doamna Svetlana Patrac. Da, doamna Svetlana, asta este și o confuzie a mea, pentru că și fata mea, Ilinca, la fel face gimnastică sportivă, la o școală sportivă, și eu tot nu înțelegeam de ce nu se permite în aer liber să fie ieșit să facă activități sportive, respectând toată distanța. Cum am spus, confuzii sunt multe și nu vreau să mă dau o speculație că cineva face nunți, dar cineva nici măcar nu poate face gimnastică în aer liber. Doamna Plașchevici scrie că toți trebuie să ne asumăm răspunderea, toată societatea și pur și simplu să trăim. Trăim așa ca până în martie. Pur și simplu să fim atenți și să luăm măsuri de protejare. Eu sunt de acord cu noastră și, cum am zis, dacă noi nu o să ne protejăm pe noi și copiii, nimeni nu o să ne protejeze. Doamna Halcă, eu la fel sunt optimistă și sper că totul cât mai curând posibil să revină la normal. Vă susțin din toate punctele de vedere și să aveți perfectă dreptate. Știți, mai am o întrebare și nu știu, poate e că doar pandemia nu o să plece. Nu sunt medic și nici de cum nu vreau să fac pe medic. Sunt, cum am zis, discut cu dumneavoastră din punctul meu de vedere de tată. Nu o să plece nici în septembrie, nici în octombrie, din contră o să înceapă virozele tradiționale. Și atunci, cumva, perioada asta de vară, cum spuneam, putea fi folosită ca o testare la grădiniță, cu copii mici, cu aceeași responsabilitate a părinților, cu aceeași pregătire a grupelor. Dar acum tot haosul ăsta, și virozele vin în septembrie, și campania electorală vine în septembrie, și copiii merg la instituții de învățământ, și până la urmă tot pe noi o să cadă toată vina respectivă, că noi o să zic că voi ați vrut deschiderea grădiniței. Nu știu cum alte țări le-au deschis. Le-au deschis în august, le-au deschis în iulie. Probabil că au avut anumite cazuri și au mers în carantină pe o clasă, nu pe toată instituția. E foarte mult, sper că abordarea să fie o abordare mai serioasă față de nevoile noastre ale oamenilor și eu în primul rând vreau să pun accent pe zona rurală. În primul rând pe zona rurală, pentru că eu am vorbit pe dealul cu oamenii care copiii ieșeau cu părinții la 4 dimineața pe deal pentru că nu avea cine să-l lase. Și asta continuă. Asta continuă, deși, repet, în zona rurală noi avem infrastructură și avem copii puțin la grădiniță.
în comuna Sărăteni, satul Victoria. Doi copii la grădiniță. Cu ce îi încurca autoritățile atunci să analizeze situația și să zică nu prezintă pericol. Simplu nu s-a dorit. S-au mers toți sub o riglă, închidem toți școlile, deci toți am închis școlile și sistemul de învățământ, iar pe urmă, în septembrie, dăm responsabilitatea pe administrația locală. Administrația locală s-a trezit cu niște decizii grele pentru ea, repet, decizia destul de grea și responsabilă, și până la urmă a zis, hai că instituția e responsabilă. Instituțiile corect au procedat, au făcut sondaj printre părinți, unii au făcut, alții nu au făcut, și acum hai să mergem mai departe, să deschidem grădinița sau să nu deschidem grădinița. Și în zona rurală asta este foarte important. Doamna Mazurenco scrie, îmi pare rău că nunțile cuiva au o prioritate mai mare decât copiii noștri. Da, și nu doar nunțile, dacă ne aducem aminte, mai, iunie, iulie, multe au fost declarații din partea multor actori politici care acum s-au lansat în campania electorală. Și repet, chiar în blocul meu, în scara mea, m-am trezit într-o dimineață cu pliante puse la ușă. Și atunci, știți ce m-am gândit? M-am gândit că, bine, atunci când s-au deschis terasele, au venit ANSP-ul, Agenția asta Națională de Sănătate Publică, și i-au obligat pe băieți, pe agenți economici, să printeze pe foi de hârtie meniurile ca să, și în fiecare zi să le reînnoiască, ca să nu rămână pe ele virusul, așa? Dar pliantele astea acum că se împart, nu mai verifică nimeni. Pentru ce a trebuit toată, nu știu, isteria asta, ca să nu zic altfel? Și de ce trebuie să sufere copiii? Până la urmă, ei nu pot vorbi? Domnul Ursache, și noi vă salutăm din Moldova, de pe strada Albișoara. În Germania, că domnul Ursache ne salută din Germania, știu că landurile mai multe landuri au decis mai de mult încă în august să deschidă instituțiile de învățământ. Nu știu care e situația, poate domnul Ursache o să ne scrie dacă instituțiile de educație și timpurie funcționează în regim normal. Domnul Moroșanu scrie că sunt de acord să țin copilul acasă și să nu-l duc la grădiniță, dar cu cine să-l las? La serviciu trebuie să ne onorăm obligațiunile. Nu găsesc nici până acum logică în decizia de a redeschide cu un orar prostesc cu 8:30, 3:30. Da, eu sunt de acord cu dumneavoastră, încă 8:30, 3:30, domnul Moroșanu, treacă, meargă, că e, hai să zicem că e program scurt, deși unele instituții au și program prelungit, dar ideea asta e că o săptămână învățăm, o săptămână stăm acasă sau o zi învățăm, o să fie dificil, mai ales copiii care au și ore extracurriculare, fie sportive, fie desen, fie dans, fie engleză, fie germană, o să fie foarte greu de adaptat. Și cum am zis, nu toți dintre noi își permit luxul să aibă angajatori care să îi zică, bine, poți să pleci, poți să iei copilul, poți să-l duci, mâine poți să stai acasă, să faci lecțiile online. O să fie o perioadă dificilă și asta este pe responsabilitatea noastră, dar indiferent de asta, azi e 1 septembrie, azi e prima zi de toamnă. Eu foarte mult sper că toamna, așa cum a fost și primăvara și vara, să ne unească mai mult în jurul ideii de a avea grijă de noi și de cei din jur. Copiii nu sunt doar viitorul, ei sunt prezentul. Și așa cum le facem noi prezentul, repet, nu o să-l facă nimeni. Dacă o să mai aveți careva propuneri sau întrebări, mai ales din zona rurală, aș fi foarte curios să învăț, să aud ce se întâmplă prin localități, care au fost deciziile consiliilor locale sau consiliilor sătești de a redeschide sau de a nu redeschide instituțiile de învățământ, dar eu foarte mult sper că ministerul, și repet, cel mai important rol are ministerul, să vină cu o politică foarte clară, că toți copiii sunt egali. Toți copiii au dreptul la acces la educație de calitate, fără discriminare. Nu se poate să ții copilul acasă 6 luni și deja continuăm mai departe, mergem în septembrie și octombrie. Eu foarte mult sper că ministerul se va sesiza și va verifica toate raioanele, cum au deschis grădinițele și instituțiile de învățământ în general. Să nu lase doar pe seama directorilor sau consiliilor sătești. Pentru că lor le este foarte greu, fără instrucțiuni foarte clare și mai ales fără mijloace financiare, dacă vorbim de achiziții, dacă vorbim de intrări separate, dacă vorbim de mobilier nou, nu au de unde să apeleasă bani. Și nu este vina nici a statului și cu atât mai mult nici a familiilor și copiilor să stea acasă.
Eu vă mulțumesc foarte mult. Încă o dată vă felicit pe toți cu 1 septembrie. Probabil că trebuie să mergeți să faceți băiță, copiii să pregătească de o nouă zi de școală, de socializare și de cunoștințe noi. Vă doresc multă sănătate dumneavoastră. Le doresc foarte multă sănătate cadrelor didactice. Eu înțeleg că trec într-o perioadă foarte grea. Grea din punct de vedere că trebuie să ofere toată dragostea și atenția copiilor, pe de altă parte trebuie să fie atenți. În această muncă de loc ușoară, mult succes și multă sănătate și dumneavoastră, părinților, multă, multă răbdare. Chiar dacă uneori zic că noi avem prea multă răbdare și prea mult ne conducem după ceea ce ne se spune, poate ar trebui să cerem și mai mult. Vă cuprind și vă doresc o seară frumoasă!